fiecare clipă, mintea noastră este pusă la încercare. Alegeri mărunte, decizii cruciale, dar oare cine ia cu adevărat decizia finală? Ești tu? S-a dovedit că peste 90% din alegerile noastre sunt influențate de subconștient. Gânduri pe care nu le-am exprimat niciodată, amintiri pe care le-am tot ascuns. Toate acestea formează o forță invizibilă care ne modelează viața. Haideți să pășim în adâncurile minții subconștiente, acolo unde găsim cele mai obscure secrete. Află cum reușește subconștientul să îți modeleze viața fără să-ți dai seama. Hai să începem! Subconștientul, un tărâm misterios care se ascunde în adâncurile minții noastre, influențându-ne nu doar deciziile, dar și felul în care ne raportăm la oameni. Fiecare gând ascuns, fiecare emoție reprimată, fiecare amintire dureroasă sau plină de bucurie, toate acestea își găsesc un loc în subconștient unde așteaptă să fie dezvăluite, să iasă la suprafață și să ne modeleze viața. E ca și cum am fi pe o barcă într-un ocean calm, dar în profunzime, curenții sunt mult mai puternici decât ne putem imagina. Conceptul de subconștient a fost adus pentru prima dată în discuție de celebrul psihanalist Sigmund Freud, care a văzut în subconștient o zonă a minții plină de amintiri reprimate și conflicte nerezolvate. Alături de Freud, Carl Jung a venit cu ideea inconștientului colectiv, un depozit de experiențe comune moștenite de-a lungul generațiilor. Însă, dincolo de teoriile lor, subconștientul a rămas o sursă continuă de fascinație pentru psihologi, neurologi și cercetători. Ce înseamnă el pentru noi și mai ales cum ne controlează deciziile. Unul dintre cele mai fascinante aspecte este că subconștientul funcționează ca un autopilot, influențându-ne comportamentul pe baza experiențelor trecute și a informațiilor pe care le-am asimilat de-a lungul vieții. Studiile arată că subconștientul stochează de mii de ori mai multă informație decât mintea conștientă și că peste 90% din deciziile noastre sunt determinate de gânduri și dorințe pe care nici măcar nu le conștientizăm. Această parte a creierului nostru are un rol vital și în relațiile noastre interumane. Gândește-te de câte ori ai simțit o atracție inexplicabilă față de cineva sau, dimpotrivă, un disconfort crescut. Subconștientul joacă un rol major în felul în care simțim și acționăm în fața celorlalți. Când vedem o persoană nouă, subconștientul nostru procesează instantaneu semnale subtile precum mișcările feței, tonul vocii și limbajul corporal și ne dă un răspuns emoțional chiar înainte să avem șansa să gândim rațional. Subconștientul este ca o mașinărie sofisticată care procesează constant informații și oferă soluții. Pe baza experiențelor trecute și a asociațiilor formate de-a lungul vieții, el stabilește șabloane de comportament. Aceste șabloane ne influențează percepțiile, reacțiile și, în mod subtil, deciziile. În fiecare zi, deciziile noastre sunt filtrate prin acest sistem de autopilot, ceea ce ne permite să funcționăm eficient și să luăm decizii rapide. Dar în momentele cruciale ne putem întreba, este aceasta decizia mea sau o reacție a subconștientului? Accesarea subconștientului este posibilă prin tehnici de antrenament mental, cum ar fi meditația, vizualizarea și autosugestia. Meditația, în special, a demonstrat că poate ajuta la accesarea unor amintiri reprimate sau a unor emoții adânc înrădăcinate, permițând o mai bună conștientizare și gestionare a acestora. Vizualizarea creativă este folosită de atleți de top, antreprenori și alte persoane de succes care își imaginează succesul pentru a stimula subconștientul și a crea șabloane mentale pozitive.
Psihologii recomandă de asemenea tehnici precum ținerea unui jurnal, care ajută la explorarea gândurilor și a sentimentelor profunde, multe dintre ele fiind dezvăluite abia când sunt puse pe hârtie. Hipnoza este o altă metodă validată științific prin care subconștientul poate fi accesat, fiind folosită în terapii pentru a influența obiceiuri negative sau reacții la stres. Terapia cognitiv-comportamentală, de exemplu, se bazează pe antrenarea minții să reinterpreteze răspunsurile negative, ceea ce demonstrează că, într-o anumită măsură, conștientul poate controla subconștientul. Studii științifice și teorii contemporane. Pe măsură ce știința a avansat, neurologii au început să dezvăluie puterea acestei părți misterioase a creierului. Poate cel mai cunoscut experiment este cel realizat de Benjamin Libet, care a descoperit în anii 80 că deciziile sunt inițiate de subconștient cu câteva milisecunde înainte de a deveni conștiente. Experimentul său a revoluționat felul în care privim liberul arbitru, arătând că adesea subconștientul decide înainte ca noi să fim conștienți de decizie. Mai recent, tehnologia RMN a permis cercetătorilor să observe direct activitatea subconștientului. Rezonanța magnetică funcțională, adică RMN-ul funcțional, este o tehnică imagistică prin intermediul căreia se obțin informații funcționale prin vizualizarea activității corticale. Rezonanța magnetică funcțională detectează schimbări subtile ale fluxului sanguin cerebral ca răspuns la stimulare sau la alte activități. Într-un experiment efectuat de Universitatea Columbia, s-a demonstrat că regiunile creierului asociate cu subconștientul se activează când suntem expuși la stimul emoțional, chiar dacă nu suntem conștienți de aceștia. Astfel spus, reacțiile noastre sunt adesea formate la nivel subconștient, înainte să știm că am avut o reacție. Alte experimente fascinante implică tehnici de sugestie, cum ar fi hipnoza, care încearcă să acceseze subconștientul și să influențeze comportamente și decizii la nivel profund. În studiile conduse de hipnoterapeuți s-a observat că oamenii pot modifica anumite obiceiuri negative, cum ar fi fumatul, prin accesarea și reprogramarea subconștientului. În rândul cercetătorilor există păreri împărțite despre cât de mult ne controlează subconștientul și cât de mult control conștient putem exercita. Cei care susțin determinismul cred că suntem într-o mare măsură programați de subconștient, în timp ce adepții liberului arbitru argumentează că putem depăși aceste influențe subconștiente. Până la urmă, întrebarea rămâne cât de mult ne putem baza pe faptul că deciziile noastre sunt ale noastre. Avem control asupra vieților noastre sau suntem guvernați de un strat nevăzut al minții? Pe de o parte, știința oferă dovezi clare că subconștientul influențează o mare parte din comportamentul nostru. Pe de altă parte, nu putem ignora faptul că, odată conștienți de aceste procese, avem posibilitatea de a schimba modul în care reacționăm. Acest subiect rămâne deschis dezbaterii, iar întrebările pe care le ridică sunt esențiale pentru oricine caută să înțeleagă mai bine nu doar mintea, ci și modul în care își trăiește viața. Mulțumesc că m-ai urmărit, pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.